Salut și bun venit la un nou episod de Minecraft Let's Play pe Barba Neagră. Bărbășilor, am rămas aici, nu știu încotro e casa. Eram la tăiat de lemne și nu mai știu unde e casa, m-am pierdut și este noapte. Este, cred că, timpul potrivit pentru a face niște experiențe de la mobi, dar mă tot uitam pe aici și nu pot să-mi dau seama unde ar putea fi casa mea. Nu văd nicio lumiță, m-am tot dus după lemne, așa, știi, că nu vreau să iau mult dintr-o singură parte pentru a nu face gaură în partea aia, dar am mai descoperit și alte treburi pe aici pe hartă care nu mi-au plăcut, și anume foarte multe erori. Erori, gen un fel de chunk-uri care sunt greșit plasate, ceva de genul ăsta. Partea ce e? Îmi plaște, ia hai puțin. Cred că în partea aia ar fi casa, uite, și este un chunk ciudat aici. Cred că în partea aia e, și oricum, mi-ar cam trebui să merg la mlaștină. Văd pe niște scheleți, niște bonumiel n-ar strica. O să facem niște experiență în episodul ăsta. Și holy crap. Trebuie să împăzesc spatele. Gata, hai încă unul. Ăla ești, taticule. Aoleu, păi da, pe aici facem o grămadă, da, asta e leo mlașină, păi da, hai să profităm de chestia asta. Și dacă eu tot sunt aici, hai să mai luăm niște resurse de pe aici pe acolo, nu prea mai am loc atât de mult în inventoriu, dar uite, hai să renunșu la leo semințe, leo lily ac și birch saplings. Băi, nu mi-ar trebui, cam o grămadă. Și nici dirt nu-mi trebuie șuște atât de mult. Ei, zombie, papa. Am mai luat niște bărci. Da, că data trecută noi am fost la oak și de data asta am mers la bărci pentru că avem nevoie, măi. Îmi trebuie neapărat, mai ales florile astea. Îmi plac florile astea, nu știu, parcă așa un... Zici că strălucesc. Zici că sunt chestii... Nu știu, ați fost vreodată la pește... Că la pescuit, se zice la pește, și ați folosit bețe de lemn. Nu știu dacă sta noaptea. Am fost și eu de câteva ori și, deși nu sunt un pescar avid, am stat și noaptea și acolo e o lumină, cred că pusă de mine cel mai probabil. E bine, noaptea, ca să vezi undița atunci când ea face zbrâng, pentru că ai prins un pantof. E bine, nu explodat. Poți să-ți legi de capătul undiței niște glow stick-uri. Nu știu cum se traduc în română, dar în engleză sunt glow stick. Sunt niște bețișoare care au un fel de lichid înăuntru cu un filament de geam, de sticlă, și în ăla e alt lichid. Atunci tu când spargi, de fapt, îndoi bețișorul, se sparge filamentul, iar lichidele cele două se amestecă creând o substanță volatilă care strălucește timp de în jur de 40 de minute, o oră, poate chiar două, poate depinde de ce tip e bățul ăla. Dacă e mai mare, poate durează mai mult, dacă e mai de calitate, poate și mai mult. Și la chestia asta, știi, exact cam ca alea strălucesc, pentru că nu e o lumină de aia, nu e ca lanterna, știi? E o strălucire de aia, pur și simplu un fel de fosforescent, cam așa ceva. Iar florile astea cam asta îmi dă impresia. Mă tot uit pe aici ca disperatul de niște slime-uri, dar nu văd niciun slime! Nu văd niciun slime, să mă aventurez în mlașina asta mare așa! Mică, rămân, ai vii pe aici. Hai să mergem un pic, poate găsesc niște slime-uri. Am văzut. Yeah! Spune ceva în comentarii, nu mai țin minte cine, că barca urcă pe apă, dar atunci când stream-ul de apă este mai mare de 3 blocuri. Mersi pentru comentariul ăla, nu l-am verificat încă, dar am să o fac, pentru că o să-mi trebuiască treaba asta. Informația asta va fi valoroasă dacă se dovedește a fi așa și bănuiesc că așa e. Nu știam de chestia asta. Uite că înveți lucruri în fiecare zi. Hei, am mai luat 4. Nice, uite încă una acolo. Băi, stați mă că s-a dovedit un succes pierderea asta mea. Deși, serios, acum vorbind, eu habar n-am pe unde sunt. O să mai iau după pădurea de bărci, pentru că după aia mi se pare că vine altă pădure. Dar o să mai iau, cred că în partea aia, știi, o să mai uite după muntele ăla, dar eu parcă să zic că n-aveam niciun munte lângă bază. Sunt un pic așa ce-i drept în frică, dar în frică băgat.
Dă-te, mă, hai, mor și tu. Nu vrei? Uite, încă un micus aici. Hey, guy. What you doing? What you doing, zombie? What you doing? Bă, mă, cât de mare e aia. Băi, să vezi tu de câte slime-uri ne facem. Ma, gata, îmi fac de-aia. O să-mi fac trambulină. Cât? Au. Slime-ul chiar e la viață. Și ia, bine, nu... Mamă, câte am făcut, ești nebun. Holy shit. Holy shit, bine că sunt iute de mouse. Sunt iute de mouse. Gata. Vă potolesc pe toți, trebuie să mă uit și în stânga și în dreapta să mai vină creeper. De aia mi-e cel mai teamă, pentru că nu neapărat că mă omor, că n-au cum să mă omoare. Doar că îmi ia la viața armurii. Și... Da, sunt cam zgârcit cu iron-ul. Așa, și cu ăsta. Hai mă, mai vrei și voi? Ai o torță acolo pusă de mine, cred că, nu? Cam așa ceva. Ia uite mă, a reușit ăsta să-mi dea una, ești nebun. De obicei nu prea se ating de mine. Câte am luat? Mamă, 28, ești nebun. Wow, nice. Avem 3 blocuri până acum de slime-uri. Trebuie să mai luăm ca să facem o trambulină cât de cât măricică. Deși nu prea am permit acum mare trambulină, dar... Mai am mai văzut un slime! Mamă, și vine soarele. Hai, măcar să luăm pe ăsta. Uite, iepuri ăștia, băi, n-au... Ah, super, că e un slime de la mare. Dă-te mă de aici, că îmi trebuie slime-ul. Ia, tu șceapa. Creeper-ul ăla mă detectează de acolo. Cred că dacă mă duc mai aproape, mă detectează. Mamă, e nasul, ai sub apă, frate, că mie că o să cadă jos de tot. Na, la care să te ții mai întâi? Aici pe ăsta și pe ăsta. Hai că-i luăm aici de jos, nu știu pe unde să atași. De chiar atacă de jos, ea. Nu? Se pare că nu prea atacă de jos. Nu înțeleg cum sunt te puși, chestii trebuie. A, ești și tu? Gata, l-am potolit și pe ăla. Mai e? Uuu, ce avem pe jos? Eu vreau să zic că mai fi scăpat vreunul pe jos, dar de unde că au scăpat, cred că majoritatea. Vreunul în plus, nu? Avem niște experience. Here. Avem un creeper acolo. Ok, trebuie să miști mouse-ul foarte rapid când ești în chestia astea. Mamă, 4-6, nice. I like it. Hoia, bitches! Mamă, ce m-a luat din... Wow, ok. Ăsta m-a luat pe mine din săritură. Dar eu am sharpness și looting 1. Trebuie să o repar și nu știu dacă mai merge reparată. Cred că va trebui să mai fac una. Pentru că... Da, îmi trebuie un număr de experiență extrem de mare pentru a o repara a doua oară. Nu știu, cred că am mai reparat o dată. Și dacă e pentru a doua oară, atunci experiența crește și mai mult. Inconvenientă toată treaba asta, dar... Reușim noi cumva, oricum facem altele. Chestia e că looting-ul e de bele, adică dacă ai looting... Acum mi-amintesc zona asta, apropo, în partea e casa mea. Nu știu exact pe unde, dar merg în față și o găsesc. Looting-ul mi se pare de bele. Eu cât am avut la asta? Looting 2 sau 1? A, looting 1? Ok. Cu 2-ul mai zic de 3. Deci, de 3 e de bele. Luăm o grămadă de resurse, ce să mai... Asta, sabia cu looting-ul pe ea, una dintre cele mai folositoare, să zic așa, resurse pe care le poți avea în joc, pentru că poți să-ți iei din foarte puține resurse puse la dispoziție de joc, poți să-ți iei multe iteme. Absolut fenomenal. No, nu văd nimic în față, probabil e casa mea pe acolo pe undeva. Fucking sper. N-am reușit să mă... Deci am ăla acolo. Eu nu prea sunt familiarizat cu muntele alea de acolo. Nu știu, n-am mai fost pe acolo și pe aici văd că noi încă suntem umla... What? Aha! Pe aici am venit noi! Ah, ok. Hai că mă îndrept în locul potrivit. Nu știu, am mai multe tâmpenii pe la mine pe aici prin inventori. Va trebui să scap de ele odată ce ajung acasă. Și... Avem mai multe de făcut prin bază. Avem o grămadă de făcut. Nu știu ce o să facem și în episodul ăsta, pentru că sunt atât de multe de care poți să te apuci de n-ai idee. Ei, niște oi pe aici, trebuie să țin minte că pe aici sunt niște ceancuri în care se spawnează oi. E interesant asta, încă o să întrebească vreodată multe. Și așa, oile la mine am văzut că au dispărut și nu pot să înțeleg de nicio culoare de ce. Da, nu e problemă, pot oricând să iau oi să fac mai multe. Asta nu e problemă, ar trebui să vedem pe aici ceva. Ei, casa mea! Ei, un glitch de umbră. Ok, foarte des întâlnesc glitch-urile astea de umbră. În Minecraft. Nu știu, am mai auzit lumea spunând asta. Minecraft. Mi se pare amuzant. Minecraft. Minecraft. Băi, cât de frumoasă e ograda noastră. O laud de fiecare dată.
Bun, o să trebuiască să descărcăm și noi tot ce avem aici în Leopunga, în desagă. Că zici că sunt Moș Crăciun, așa am atâtea multe la mine. Apropo, dacă vreți să jucați cu textura asta, textura se numește Spax Pure BD. SPHAXPUREBD. Google it, it's easy. La lemne, pam! A, eu aveam niște bărci pe aici. Dar ce nu am eu? Am oak, am bărci, am jungle, e? Am câteva de acacia, nu e cine știe ce. Ai, cu tot, nu o duc așa rău. Hmm, nice. Iar aici? A, hai să mai aruncăm și aici să dispară. Avem seeds. Lily pad-ul nu. Lily pad-ul o să-l păstrez. Spider eye o să-l arunc, nu-mi trebuie. Nouă creiere. Ești nebun. Ești nebun. Bun, și la flori avem mai multe. Avem Blue Orchid, Liliacu și cam atâta. Da? Cam atâta. Pe aici avem ceva string. Avem 4. Hai să luăm cu totul și îl punem sus. Da? Ca să avem și noi totul aranjat. Gunpowder-ul la fel. Avem ceva gunpowder pe aici. Avem 21 și o să-l pun sus. Unde sunt mai prețioase. Uite și aici la leather. Perfect. Avem o grămadă de lucruri bune pe aici, cu care putem să, de care ne putem folosi pe viitor. Avem, pam, 60 de slime-uri. Du-te, mă, cum să ai 60 de slime-uri? 60 de fucking slime-uri. Nice. Va trebui să le găsim o întrebuințare. Cool. Cool de cool. Unde e gunpowder-ul meu? 46 de gunpowder? Not bad, my man, not bad. Și 25 de piele. Bun. La fel, 40 de string. Băi, avem o grămadă, mă. Am niște pământ la mine, am rămas data trecută să mai umplu niște găuri pe aici ce le mai aveam. Știți unde vreau să pun lily pad-ul ăsta? Uite acolo în mijloc. Pac! Diversitate, man! Diversitate! Nice! Nice de nice! Oh, ce-a crescut și păduricea noastră! Beautiful! Beautiful! Mă uit pe aici să văd unde am rămas de data trecută. Ok, muntele ăsta, delulețul ăsta de fapt o să-l respect. Și nu vreau să-l modific în niciun fel. Trebuie să respectăm oarecum și natura și voi construi prin jurul ei, nu... Adică voi schimba logic un pic, pentru că așa fac oamenii când invadează tărâmuri noi. Dar totodată încerc să o și respect, să ne bucurăm oarecum de curbele pământului. Să construim relație cu ele, știi? Avem și noi scări, chestii, treburi, alea. Dacă tot am avut pământul ăsta, vezi că e perfect să umplu gaura asta de aici. A, e absolut super când văd... Oh, am uitat să pun oasele, ok. Când văd spațiu gol în inventoriu. Dă belea, doar ce e necesar, știi, atât am trebuit mie. Doar ce e necesar, nu știu, întotdeauna. Am găsit ca necesar fiind 2 sau 3 exemplare din fiecare unealtă. Din sabie doar 2 de fiecare dată pentru că o folosesc foarte rar. Și torțe și mâncare. Atât. Astea mi se par mie... Uneltele the must. Trebuie să ai neapărat așa ceva. Mai avem ceva de umplut pe aici? Câtă găură avem aici. Hai să o umplim și pe asta un pic cât putem pe aici. Iată așa. Odată trebuie să o umplim și pe asta. Și probabil o să facem aici, nu știu, poate o să profit de chestia asta. Și este un fel de lac aici, în spatele meu. Așa că aș putea să fac eventual un fel de hedeșteu de pescuit. Cu o mini căsuță așa frumoasă de pescuit, cred eu că ar arăta interesant. Oh, intră mult dirt aici. Extrem de mult de dirt. Mai am? Oh, mai am. Ah, nu, stai că asta nu trebuie. Trebuie să-l distrug. Asta e deviza mea, știi, de a umple cu dirt până jos de tot și uneori te costă la dirt, dar eu de-abia aștept să scap de el pentru că am aproape un cufăr plin cu el. Apropo de cufere, o să mai umplem prin casă cu niște cufere. Și o să mergem acum. După ce termin eu de umplut aici, cu cât dirt mai am, că nu e nevoie să umplem tot. Astea sunt munci pe care le fac așa, știu, ocazional, nu tot timpul, nu mă bag așa pur și simplu să fac la ele. Și pentru a evita să mă plictisesc Minecraft de proiecte mari, alternez cu altele, știi? Adică nu mă duc, de exemplu, să minez, nu știu, 5 ore. Nu 5 ore, exagerez, 2 ore. Că după aia mi se ia de, știi, de tot jocul. Da, așa, cu moderație. Bun, hei, am mai făcut și niște landscaping și apropo se zice terraforming, nu terrainforming, ci terraforming, e chiar pe wiki, deci există, Google it, it's easy.
Aici aveam ceva băgat. Ei, întotdeauna am surpriză pe aici să uit iron. Și întotdeauna îmi place. Asta e o surpriză plăcută. Bun, oasele astea vreau să le fac acum. Perfect. Hai să tragem și noi o privire jos, așa frumușel. Să vedem care este statusul. Uite aici, eu vreau să schimb oarecum. Și mă gândeam, dacă tot ăsta e tunel, mă gândeam să-l facem cu stone bricks, știi? Să punem pe aici numai stone bricks. Din moment ce e tunel, ar trebui să fie destul de stabil, știi? Adică destul de sturdy, să reziste. Și pentru stone bricks, stone. Wow, ok, surprinzător, chiar am stone o grămadă. Nu mă așteptam la asta. O să iau și două stack-uri de cobblestone și o să punem aici. Niște iron. Băi, eu îmi creez mie surprize. Cobblestone. Da, sigur, vreau și aici. Pun niște glass. Și mai vreau și acolo un cufăr. Oio! Perfect. Hai să duc ironul ăla sus. Frumoșal. Băi, întotdeauna am să fiți îngrijiți de ograda voastră și de iteme. Sunt atât de multe iteme în jocul ăsta încât uneori poți să te pierzi în ele. Și o să faci o grămadă, pur și simplu să uiți și să pui o grămadă pe peste tot fără niciun fel de logică. Și nu știu, pare că își pierde tot farmecul. Și după aia spiri și tu interesul cățelene să mai rezolvi toată treaba aia, toată mizeria aia. What? Oh man, fuck. Aia e mare acolo sus. Păi să vezi tu că stric trotuarul, dar nu cred că e atât de mare trotuarul, a? Băi, ca mie, mă, trotuarul mare un pic așa. Mamă, mi se strică trotuarul. Fuck! Tot? A, nu tot, decât ăsta. A, ok. Nu sunt chiar atât de impacientat acum. Păi am putea deja să punem niște stone bricks-uri, să vedem cum arată pur și simplu un car pe tavan. Uite că le avem aici. Este? Și putem începe așa, ia. Băi, știi ce aș putea să fac, mă, sus? Mamă, așa fac. Hai să facem niște slab-uri, că alea durează mai mult. Și cine știe? Nu știe nimeni că alea sunt slab-uri. Uite așa, și le folosim la acoperiș pe astea. Iar cuburile, pur și simplu blocurile full, le folosim la... O, arată super mă așa. Arată de belea, de belea. Le folosim la pereți, bineînțeles, nu? Logic. Uite așa. Mamă, ce tare arată. I like it. I fucking like it. Yep. I like it so much. Stai așa, cum facem noi aici? Fuck! L-am auzit și am și plecat. Damn it, man. Shit. Băi, ce mi-a stricat ăsta, mă. Dar de unde a venit? Că a venit din spate de undeva. Ăsta s-a spawnat pe undeva. Deci undeva am eu o bucată. Deci am o bucată unde nu e lumină pe aici. Du-te, mă! Nu! Stați! Păi, fraților, ăsta a căzut de sus. Eu unde eram? Stai așa, eu eram pe aici. Puneam ăstea. O fi căzut de sus, nu mai țin minte. Nu, n-a căzut de sus, că a explodat aici. Du-te, mă! Fuck! Nu! Man, shit! Damn it. Bun. N-are nimica. Asta e. Băgăm cu stone pe aici. Of, vai de mine și vai de mine. În junk aici avem și noi ce... hai că avem destule. Îmi făceam griji. Am pus aici, am umplut cu stone și nu trebuia. Dă-te măi, dă-te la o parte. Pac, pac. Cam așa. Băi... Băi, știi ce? Hai să profităm de toată treaba asta, băi, da? Gata, se rezolvă situația. Pune și pe aici, umplem cu stone, să fie toată treaba. Și arată ok, nu? Eu zic că arată ok. În afară de porțiunea de sus în care ar trebui noi să facem altfel. Dar o să... Cred că o să umplu direct, o să fac chestia asta. Nu știu dacă mă chinui cu slaburile sau nu, dar hei, asta e. Funcționează și strategia asta. Cade gravelul? Nu știu, m-am mișcat destul de repede, încât nu cred că am dat timp să cadă. A fost ok, zic eu. Perfect. Da? Merge? Eu zic că merge. Hai că mișto, mai schimbăm și noi puțin pe aici. Trebușoara. Bun, aici umplem pentru că nu vreau să spawneze mobi, că e, probabil e destul de... E un spațiu
Ok, iar aici trebuie să schimb situația. Oh my fucking god. Pe aici umplem așa și mai trebuie să luăm mai niște bărci. Ah, aveam niște bărci la mine, dar nu unde a ajuns. Băi, sună de parcă știi, aș fi zis bărci, adică bărcuțe. Deși nu la asta m-am referit. A, da, stai că îmi trebuie pe 4 mie. E așa. Pac. Bo. Nice. Hai că am scos câteva. Băi, eu cred că ne ajung, mă. Eu cred că ne ajung astea pe care noi le avem. Și dacă umplem și aici cu bărci. Perfect. Pac, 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 boss. Hai că e ok. Nu știu, mie unul îmi place. Eu sunt încântat de ce a ieșit. Și acum trebuie doar forță de muncă și neplictiseală ca să duc proiectul până la capăt. Și când zic la capăt, mă refer la capătul ăla. Băi, arată interesant, mă. Chiar arată interesant. Aici niște glowstone ar trebui, dar eu, din păcate, am decât 3. Pe aici mai rămas vreuna? No, cum să mi-a rămas nimeni niște glowstone? No, nici aici. Mi-a rămas niște glowstone, trebuie să venim cu o idee ingenioasă pentru iluminare. Să facem situația astfel încât să arate bine. Și prostia asta aici, fiți ar gravelul să-ți fie, mă. A, e noapte. De-aia, mă, se spawnează ăștia acum. Fiindcă e fucking noapte. Mă, nu știu, stai așa, trebuie să le dau și pe astea jos. Vine pe partea asta. Iar că am trebuit. Ha! Mamă, nu merge, deci nu merge, poți să te miști tu cât de repede vrei, nu funcționează. A, și dacă a căzut pe slab, s-a distrus. Interesant. Interesant, uite, văd aici niște chestii. A, ba nu, ăsta a căzut pe lângă și ok. Dar cred că da, cred că dacă cade pe un slab, pe porțiunea de jos a slabului, atunci... nu! Ba da, pe porțiunea de jos a slabului, atunci se distruge. Trebuie să le distrugem și pe astea. O să fie o muncă titanică, bineînțeles, până în capăt. Dar, da. Cam așa se întâmplă cu toate proiectele pe care le faci și vrei să arate bine. Cred că e ok. Așa, trebuie să mai fac niște slaburi, că nu prea mai am. De fapt, nu mai am deloc, sincer. Pac, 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 aici n-a ieșit bine ceva? Ba da, hai că a funcționat. Băi, arată frumos, mă, nu mă lovesc cu capul. E ok din punctul ăsta de vedere. E ok și... hai să mai fac și ce slaburi. A, uite, mai avem două slaburi. Păi mai... eu au niște zombiuri, mi-au avut afară, bănuiesc, nu? Fiindcă am eu acolo gaură în... este? Sau mai am gaură sau am astupată? Este. Am astupată. Da. It's all good, man. It's all good. Punem și pe partea asta. Hai că arată mișto, mergem așa îndrept în jos. Corea va trebui să... da, cu s-a dus naibii. Ei, nasol. O să punem așa. Ia uite, un squid. Ia-te-l, mă! Ia-te-l, mă! Pute? Du-te, mă! Se vedea prin geam, ești nebun. Băi, stai, mă, că ceva... a, ok. Ceva nu mergea aici, știi, mă loveam cu capul. Și nu înțelegeam care-i treaba. Punem și aici. Continuăm treaba. Băi, sper să nu vină apa peste mine. Ești nebun? Nu știu ce am pus să stea, nu mă întrebați. Habar n-am. Pac, pac, boss, pac, pac. Vine apa? Nu vine. It's ok, man, it's all ok. Băi, un glas aici ar merge, mă. A? Ar merge un glas aici? A, nu știu. No, hai să facem așa, ca și cum știe mult mai fluidă toată treaba asta. Ia, sunt curios dacă ating de sus ceva. Nu, no, n-ating nimic de sus. Totul pare în regulă. Și avem aici... ar fi mișto să facem o deschizătură în afară, a? Nu credeți că ar fi mișto să facem o deschizătură în afară? Poate pe aici, pe undeva, să poți să intri de afară și să... băi, ia, mă, hai să facem treaba asta. Dar nu așa. mi-ar trebui niște geam cei drept. Și chiar mi-ar trebui niște geam, dar hai să încercăm niște treburi pe aici. Pac! S-a rezolvat problema? Nu prea s-a rezolvat. Știu că puteam să fac chestia asta cumva. Deci chestia asta o puteam face cumva. Poate dacă fac asta, e asta. Așa, distrugem ce e pe acolo, habar n-am. Nu, tot vine. Poate dacă fac în jos. Deci vine pe porțiunea asta. Stai așa. Poate dacă fac așa. Ia. Da, a mers. Ha-ha! Am păcălit sistemul. Și pe ăla? Da! Băi, freaking genius, man, freaking genius. Facem un pic de aici. Gata! Nici, da, nici nu-mi trebuie ăsta aici.
Au, ce cu sunetul ăla. Dar nici nu trebuie să stai aici. Gata. Perfect. Și nu intră apă. Pac, și avem o ușiță de care noi, doar noi știm. A? Tare sau ce? Cât de tare e asta, uite, știu, poți să intri pe aici. Băi, nici nu dai seama, mă, că e aici. Nice, nice. I like it. Sunt mândru de asta. O idee tare. Bărbășul, aici se termină și sesiunea asta de gameplay pe ziua de azi în Minecraft Let's Play. Iar până data viitoare, nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut și un like. Este imens apreciat. Iar noi ne vedem, bineînțeles, în episodul următor. Salut!